Salutare tuturor, numele meu este Teo și astăzi o să facem episodul 2 din Plants vs Zombies Garden Warfare. Hai, cred că iar o să mă pună să mă conectez la Origin, cred. Da. Bag acum. Hai, mergem mai repede. Acum dăm pe el. Hai că intrăm acum. Să vă arăt eu ce să jucăm. Jucăm multiplayer, o să vă arăt. Să conectez la serverul EA. Hai, pe asta dăm. Și create match. Ia să dau pe asta. Pe easy, public. Așa. Public, așa. O să vedeți, e simplu. Hai că ne încarc acum. Și o să jucăm cu pișută. Așa. Da. Am jucat ieri. Am jucat și am făcut level 2. Ca fără să filmez normal. Trebuie să așteptăm mai puțin. Hai. Așa. Iar dacă sunt pe 3. Ho. Plantăm aici. Așa. Și pot intra și alți jucători, să știți. Începem cu el. Punem și pe aici pe jos, că avem timp. Punem și aceeași. Hai. Pe mai avem timp să plantăm altceva. Și aici tot așa aceeași ca să avem. Hai. Tot așa, s-ar putea să nu vorbesc deodată. Vin și de aici. De ce ai explodat acum? Oare de ce? Și sper să intre cineva până la final, că la final e foarte greu. Pe easy e foarte greu. Dar vă dați seama pe normal sau pe hard cum e. Noi trebuie să rezistăm până la wave 10. Noi.
Stau aici că stau cel mai bine. Bambiță. Oh, mamă! Nu. Așa. Am venit să mănânce. Mă duc să plantez. Bam. Hai. Mi-am luat puțin. Tot așa am venit să mănânce. Așa. Perfect. E bine. Acum o să fie valul 3. Parcă la valul 5 o să fie cam greu. Hai. Hai. Acolo vin. Da, acolo. Aoleu! Așa. Se ducă frumos, că altfel nu pot. Așa. Da, nu-ți mai pun acolo jos, că văd că o mănâncă. Acolo. Dacă mai eram cu cineva, era mai bine. Am omorât. Mai complet. Da, acum e valul 4. Dacă e valul 4 și la valul 5 o să... din două direcții o să vină. Oh, nu! De asta care explodează! Nu! Pe bune? Și-a luat mai mult ca când am jucat eu. Minerul, da, vine și minerul acum. Am puțină viață. Ce se face? Viață pe loc. Iar minerul ăla acolo. Da, și mă poate omoră minerul. E greu singur. Hai. Mai greu singur. Da, acum se vede și ce urmează. Oh, nu! Și? E greu. Acum e foarte greu. Boss wave.
bossul nu mi-arată de unde vine. Nu mi-arată. Nu știu de ce. Aici. Am căzut. A, uite bossul. Nu. Aoleu! Îmi dă. Aoleu, cum dă! Aoleu! Da, e foarte greu singur. Vedeți, e foarte greu singur. Am și căzut, dacă stăteam sus, e mai bine. Nu mă nimerea așa. Da, foarte puțin mi s-a făcut viața. Mă enervează ăsta. Mă enervează. Uite-te și tu, a pus fumul ăsta. Foarte mult mă enervează. Uite-te și tu. Acum ăla a venit aici. Da, normal. Trebuie să vin aici. La mine. L-am omorât, mamă! Și câtă viață mai aveam. Pot să cred. Mai avem foarte puțină viață. Mai avem. Cum a fost. Să joc până rezist. Durează cam mult. Mi-am spus 10 valuri. De-abia suntem la al 6-lea. Și la al 10-lea așa acolo e greu parcă. Sau aproape de 10, nu mai țin minte. De acolo vin. Altă parte, nu. Nu. Nu ăsta. Mama, uitați-vă și voi cât mai am la viață. Uitați-vă și voi. Și ăștia încă vin. Deci ăsta cu ușa lui, cu tot. Să pleci de aici. Da, nu pot singur. Că sunt foarte mulți. Foarte mulți. Uite și ăsta explodează. N-a explodat. Uite, 2. Mă nervează când sunt ăștia care trag. Ceilalți nu. Da, și se și teleportează. Așa, poate fac și level de la... Da. Om de spadă. Poate fac și level 3 la pișutor. E pișutor, nu e repeater. Două odată, nu de 2 ori. Bănuți.
Oh, nu, vine de la mie care mă enervează pe mine. Uitați-vă și voi câți vin. Deci omul de zăpadă e în gheață. Uitați-vă și voi câtă viață mai am și ăștia încă vin. De asta m-am spus că e greu singur. E în gheață și nu mai pot să meargă. Deci așa funcționează. Uitați-vă și voi, mai am doar 29 și ăștia vin. Asta e... Asta încă n-am murit. Nu, de ce nu am în gheață? Uitați-vă și vă cât îmi iau să-l omor. Trebuie să dau una de-asta. Mama, uitați-vă și voi cât mai are grădina. Nu fac față singur. Floare. Da, asta îți dau viață. Wave of down. La Wave 10 e foarte, foarte greu. Și acum avem și din 3 direcții. Perfect. O viață. Ăștia vin aici și explodează. Perfect. E perfect până acum. De ea explodează. Am asta. Vezi, nu cade aici. Uitați-l și voi pe ăsta. Măcar nu mai se duce ca să... Asta e cel mai enervant. În afară de ea care trag. Ăsta e. Așa, astea care le-am plantat eu și ele trag. Uitați-vă și voi și încă de-abia acum. Uitați-vă și voi. Așa, și acum e wave nouă. Asta am murit. Nu știu de aici. Hai că am viața plină. Wave nouă. Da, și la... Aș mai am puțin la gărină. Tot așa din 3 direcții vin. Și iar vine unul de la mic. De fapt, da, acum vin mulți. Țin minte. Da, vin și de aia. E perfect. Am dat-o bine pe aia, că i-au omorât pe mulți. Uite-l și pe ăsta cu găleata lui. Viață. Așa. Deci floarea asta trebuie să o plantez ca să-mi dea viață. Să țineți minte, dacă aveți jocul, să o plantați pe floarea aia ca să vă dea viață. Dacă jucați asta și aveți jocul, țineți minte. Uitați-vă și voi la asta. Și ăsta e și mai puternic. Perfect.
Nu mă uit la aia. Mamă. Ce puternic e. Dacă aveam atâtea putere, era perfect. Dați-vă și voi că nu moare. Decât trebuie să trag în el ca să moară. De-abia acum. Da, așa cum vine ce foarte, foarte greu. Și sunt singur, n-a intrat nimeni. Așa. Să vedeți ce urmează acum. Mă vine greu. A intrat cineva, dar cam târziu. Ăsta știa mai mulți și aoleu, 2 boși. Nu e bine deloc. Ăla e tot pișută. E bine. Dacă nu avem healer. Încă cineva. Și e bine că au venit la final. Hai, pleacă de acolo. Oh, deja e mort ăsta. Vino aici! Haide, vino aici! Oh, e bine că au intrat mulți. E bine că au intrat mulți. Nu! Hai aici! Aici! Hai aici! Hai deodată! Nu pot să cred! Abia acum. Și celălalt? Celălalt e Chopper. Bine. Ăla trage cu foc. A venit ăsta. De unde e? Uite-l. Dacă te prindem, te facem praf. Unde e? Acolo. Unde? Am reușit. Unde e? E acolo. E acolo, da, și stăm toți aici. Hai, omorâți-l. Trei am rămas. Hai. Am făcut 7-6. Hai.
Hai. Aoleu! Ah, e bine, l-am mâncat. Oh, nu-i vezi aici? Hai că te-am ajutat eu. Hai că vine acum Crazy Dave. E bine. Bine că au venit până la final, că altfel singur murea grădina. Am reușit să scăpăm. Yay! E bine. Ia. Mamă, 4990 de bonuți. Bine, bine. Foarte bine. O să pe primul loc. Eu nu mai joc. Altfel fac episodul prea lung. Da. Credeam că iar îmi faci chestia aia care ați văzut-o în primul episod. Da. Și o să încheiem acest filmuleț aici. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!